Fiecare își mâine ce poate. Așa mă nu, dacă greșești... Eu aprob asta, dacă ce aprob, dar nu e pot doar 2 oameni până acum, sau câte? Au luat 16.000 €. Foarte bine, fie greșește, ce treabă avem noi cu ei? Dacă convine să plătească oameni, să plătească, e treaba lor. da, nu mai e pot da 2.000. Aia vreau să zic, ei nu pot să lucreze acolo indiferent, că e în sit și e și slab acolo. Dacă ei nu pot să lucreze, ei avem în continuare și vor să... Eu nu zic, contractul nu a fost făcut din prima, el ar trebui reziliat și făcut altul, să facă în altă parte, că acolo nu se poate face. Numai noi avem voie să facem, să aprobăm o chestie în asta. De ce? Înainte de gestionarea terenului. Pe ce? Nu știu ce e asta, da, și ce? Nu sunt deja concesionare undeva pe ceva. Aici e, de ce încerci să amenajeze drumul dacă nu are voie să amenajeze? De ce nu amenajează pe un diacon concesionar? Deci nu pe concesiunea lui drum. De ce vrea pe ăsta? Aia vreau să zic și eu, el spune că vrea să-și facă hale. Să facă drum pe tataua lui care a concesionat. Pentru că drumul ăsta, stai așa, Ida, drumul ăsta va lua timp, va fi drum. Păi el nu închide un drum, el nu închide un drum, mă. Păi, și până la urmă, undeva un drum, tot dreapta, că sunt locuri, oamenilor, nu nici lasă. Știți că la anul că vom filma ședința, da? Păi spune acum, au fost filmate. Nu, au fost filmate și făcute montaje de bine. Puse integrat. Da. Ședințe puse integrat. Vreau să fac undeva între... Da, acum să-i filmăm pe cum. Nu vine lumea? Eu sunt pe grup ca să intrăm ușor cu Violeta. Este și Violeta și Violeta. Da, sunt da, sunt amândoi la ei. Hai, nu te nu acolo, lasă-mă, nu mă duc. Hai acolo. Să vă vadă și cetățenii. Domnul președinte. Să vadă, nu mă, Decât să facem circ. Ce să dau? Poți să-i spui tu. Cum te vine? O să dăm citire procesului. Da, iată rog. Nouă prezent și 11 și 2 online. Da, am notat. Proces verbal încheiat astăzi 15 iunie 2026 cu ocazia desfășurării ședinței ordinare a Consiliului Local, ședință convocată de domnul primar al Comunei Vlhova prin dispoziția numărul 60 pe 2026 și care următoarea ordine de zi, respectând hotărârile privind notificarea HCL Vlhova numărul 37 din 28 a 11 a 2025 privind aprobarea documentației tehnice a vizitului general și a indicatorilor tehnico-economice de obiectiv de investiții, creșterea eficienței energetice la școala primară Olteanu, inițiator domnul primar al Comunei și punctul 2 diverse. La această ședință participă domnul primar George Alpreti și următorii domni consilieri, Dalfaru Ovidiu, Popescu Violeta, Ciucău Adrian, Vasile, Oprițescu Cosmin, Oprițescu Leonida,
cineva mai dorește să completeze ceva la procesul verbal? Nu? Cine este pentru? Și Pentru procesul verbal. doamna Ioana, trebuie să propunem un alt președinte, nu? Președinte. Da. Deci avem și proiecte, acum acolo să facem proiecte. Avem un proiect. La fiecare Domnul schimbare de primar, președinte se da, face proiecte. a inițiat acest proiect pentru a putea să aveți dumneavoastră o evidență cât mai bună a celor care ați fost președinți de ședință începând cu mandatul 2024. S-a constatat că mai sunt 4 persoane din rândul dumneavoastră care nu au fost încă președinți de ședință în acest mandat, așa că dumneavoastră puteți să porniți. Dacă e cum au propușat, propun pe domnul Prunea. Eu nu sunt. Mai este vreo propunere? Colegii de acolo, nu? De online. Propunere ceva pe Ionuț, pe domnul Prunea. Nu știu, la tot. Au vreo propunere? Nu, nu mai Aveți o altă propunere, nu? Supun la vot propunerea domnului Prunea. Cine este pentru? Pentru cine? Da, mulțumesc pentru cele acordate și continuăm ședința mai departe. Dăm citire la convocare. Sau prima dată trebuie pusă la vot de suplimentar. Spune convocarea și Ordinea de zi să fie suplimentară. Da. Deci propun suplimentare la ordinea de zi. Da. Avem o suplimentare la ordinea de zi privind o completare a HSL-ului numărul 327 din 2 la 2026, referitor la aprobarea emiterii acordului de realizare pentru accesul pe drum de exploatare de 366 solicitat de Secretariul Mediului Solicitat. Cine este pentru? Ordinea de zi modală. Având în vedere că primul proiect a trecut de pe ordinea de zi, primul proiect fiind alegerea președintelui de ședință pentru perioada iulie 2026, septembrie 2026, inițiator primar Comune. Trecem la proiectul numărul 2. Proiect de hotărâre privind rectificarea bugetului local, inițiator primar Comune. Cine se scrie la cuvânt pentru acest proiect? Online. Dar vreau să spun domnul primar, de ce? Este vorba de o rectificare de buget, pentru că sunt banii care vin de la Ministerul Investițiilor Proiectelor Europene, pentru Casa Boroveanu, pentru achiziția mobilierului și a celorlalți. Da? S-a făcut cererea de plată și trebuie prins în buget. Da. Deci dacă trebuie să-i primim, că se și încheie, astăzi ziceau că se încheie PNR. Acum e cineva care trebuie să spună ceva? Dacă nu, Da, deci, ca să știe lumea că ce mobilierul de la acolo și ce acolo au costat 1.000.000 de lei. N-au fost donare, și nu le-a dat nimeni gratuit. Dați cuvântul. Au costat 1.000.000 de lei. ordinalități, fără ordinalități, ca să nu ne... Cine este pentru? Pentru. Doamnă președinte. Pentru. Câte voturi? 11 de 11. Unanimitate. Acum trecem la completarea hotărârii. Cei de la, ca să vorbim despre proiect, cei de la Mercuriu s-au o măsură, în urma sesizărilor de la Garda de Mediu, e o măsură ca să scoată terenul pe care au pus acea piatră, să scoată și să aducă terenul, să pună pământul înapoi, să aducă terenul la formă inițială. Și le-am spus că dacă tot merg încolo cu umplerea piatră de drumul, să facă inclusiv spre ăsta de drumul pe care l-am dat, ei face o cotitură către râul Motul departe față de merg oamenii cu viață. Deci, nu e vorba de câteva telemetri, oamenii au fost de acord și ne-au făcut solicitare în sensul ăsta să putem să le dăm acest acord. Da. Cineva să putea de ceva? Aici e completare.
Ce să rezilieze? Hotărârea 13 care este asta. Nu, se completează hotărârea și cu varianta asta de drum, cu varianta de 200 de metri la drum. Nu renunță, nu. Păi, acum vedem ce va fi, nu știu. Acum o măsură pe care trebuie să o ducă la îndeplinire. Vor să ia piatra, să nu ducă în altă parte. Și nu să o ducă, a zis, doamne, nu luați să o duceți, nu să o duceți. Că trebuie să o depozităm undeva. Și n-am unde să o depozitez, că iarăși o să primesc 7.000 de euro. Să o întindem de drum și să reparăm drumul în continuare, pentru că drumul e reparat pe o porțiune și ei vor să se ducă acolo. Și a zis, bă, dacă nu mergem, mai să mergem cu altă variantă. E un lucru bun. Da. Dar ținând cont că e gratis. Da, am înțeles, e un lucru bun. Foarte bun. Dar problema este, ea se izbește de chestia cu acordul. Adică? Autorizațiile. Păi nu, pentru asta nu e. Am vorbit la garda de mediu, se poate folosi piatra pentru umplutura, pentru repararea drumului. Da. Ar trebui să iei o hârtie de la mediu. Da. Cine este pentru completare? Domnul Gacea? Sunteți pentru? Da. 9 voturi pentru, 2 abțineri. Domnul Obrezescu. Deci, domnul Obrezescu am de, da? Da. Deci, la punctul diverse. Cine se scrie la diverse? Domnul Obrezescu. Domnul Canana. Da, și care? Da, doctor Meni, băietul? Da, dăm cuvântul domnul Obrezescu. Eu știu, dar și eu mă spun la Poia, dar de dezvoltat. Așa, în legătură cu oamenii ăia care au primit asta, făcut contestație la judecătorie, amendarea de la mediu și toate. Păi, măsuri, ce să... Și la instanța de judecată nu s-a putut contesta ca să ne anuleze procesul la verbal. Nu s-a făcut, pentru că este amendă dată pe ce s-a constatat în teritoriu. Dacă ați fost în teren, ați spus că o asumați dumneavoastră. Da, da. Acum, de ce nu plătiți dumneavoastră? Nu trebuia să plătească firmament. Nu, nu, pentru că e dată pe UAT, e dată și pe firmament, e dată și pe UAT. Firma 7500 de lei. Deci nu s-a contestat de firmament. Așa, în legătură cu concursul ăsta care era cu la Clăpătănă, cine a făcut actele ce trebuie puse la dosar ca să candideze? Condiții. De ce nu s-a pus prima condiție să fie un cetățean al Comunei Domnului? Pentru că nu se poate face discriminare și atunci ar însemna să facă un abuz în serviciu și eu abuz în serviciu nu Nu se poate. Poate să vină și în orice fel de om. Poate să vină și din Londra. Suntem în Trebuie să puneți condiția cu un an vechime. Erau foarte mulți tineri care se încadrau, aveau facultatea asta și își doreau postul. Cu un an vechime i-ați închis. Unde să aibă tineri un an vechime? Eu aș vrea, dar am înțeles că Cosmin a luat inițiativa Boiana, am înțeles că a posit în Boiana. Au posit, da, au posit băieții. Să le puneți în vezire dacă e să nu mai dacă e să și cu din duminică joacă fotbal și găsesc căruțe, găsesc căre, se ceartă cu oameni. Am vorbit cu ei, am zis. Nu mi-ar fi zis. A sunat pe Cosmin. Am vorbit cu ei, și la Am. respectivii care au pus și organiză să nu-l concesionăm și pe ăla la... Măcar că jucăm fotbal acolo duminică să-l dăm ca... Dar nu știu de ce. Nu se poate face concesiune fără Consiliul Local. Deci trebuie să înțelegem că toate... Nu să-l dăm în arendă, domn primar, când l-am dat pe ăla la Oltea. Poiana nu se dă în arendă acolo, pentru că este intrat din an. Corect, am înțeles. Păi nu, la Oltea au fost izlași, s-a dat. Dom'le, este izlas extradilan, noi l-am obligat să-l dăm. Hai să mai ținem cont și de tine, domn primar, vă rog frumos, și aia. De-aia zic că o rugăminte la urbanism nu se întâmplă. Nu ne interzice nimeni. Punerea într-un teren să face teren sintetic de apă, la cătune sunt 5 am depus, da, cătunele, nu trebuie să facem o comparație cu cătunele la teritoriul proprii. Un teren de genul acela, pe suilă la cătune, l-a costat undeva la 6 miliarde, 7 miliarde. Da, nu, e făcut de bani în buget local. Da? Nu știu la ce s-a făcut. Eu știu că e făcut, nu a fost finanțare. Avem o finanțare pe gal, dar nu ne dau decât 30.000 de euro. Nu ne încadrăm cu 30.000 de euro să facem un teren sintetic. Eu vreau să fac la școală la general. Nu identific sumele pentru că avem foarte multe cofinanțări la celelalte proiecte care sunt chiar europene și au fost și PNRR-ul care se închide acum nou. Nu am putut face rabat. Gândiți-vă că intrăm în faliment foarte ușor. Asta e una, dar nu mai am și iară. E un lucru bun că a spus indicatoarele. Le-a pus cei de la, nu noi, le-a pus Ministerul prin România Atractivă, care are un contract direct cu Ministerul, nu suntem noi implicați. Primăria nu vrea să ia inițiativă să pună și pentru ulițele care s-au făcut drumurile. Ba da, am un plan să vedem cu sumele cum stăm și am
să comand toate numere, străzi și tot. Nu, astea sunt făcute de, dacă ați văzut că scrie acolo, România, da, e o fundație România Atractivă care are direct pe PNRR, direct cu Ministerul contract. Nu, da, este contractul de publicitate care nu ne aparține nouă. Da, dar ăla de pe cheie nu-i pus bine. O să vedem când o să vină comisia să le... Asta să le... Vizibil nu e bine. Da. Și nici nu sunt distanțele alea, nu sunt conforme. De la Tuțul, care mai sunt 100 de metri, spune că e 1 kilometru. Da, domnul intră în discuție. Da, și noi începem cu pula, dacă tot suntem la subiect. Să știe toată lumea că ce este în pulă este plătit din bani europeni. Dar zici cineva că e plătit de cineva? Nu, ca să nu înțeleagă lumea că ați adus o sponsorizare. Nu de domnule sponsorizare, n-a vorbit nimeni de sponsorizare, nu mai aberat. Deci toate sunt pe proiect. Vorbește, te rog, serios. Nu mai veni cu aberat. L-ați postat pe proiect. Dar mă lăsați să vorbesc și eu la respect. Lăsați să răspund. Bine, mulțumesc, am înțeles să vorbești. La revedere! Nu e o problemă cu tine. Da, e și din Consiliul Local, pe ideea. Eu nu mă dacă vorbești de aberații. Eu de aberații sunt tu. Nu ești tu cel care măsură să ne tragi la răspundere. Dar am pus o întrebare.